Ei, salut! Astăzi vă arăt cum să faceți primul vostru beat în FL Studio chiar dacă sunteți începători. Înainte să vă prezint interfața și cam tot ce avem pe aici, vreau să zic că sper că odată cu video ăsta comunitatea de producători din România să crească, să formăm o comunitate mai strânsă, pentru că majoritatea oamenilor care doresc să învețe FL Studio-ul sunt nevoiți să se uite la tutoriale din afară, li se pare complicat, nu înțeleg nimic și nu știu de unde să înceapă. Bun, astea fiind spuse, să-i dăm drumul la tutorial. Cam așa arată FL Studio-ul prima dată când le deschideți. Ca să aveți un proiect gol și să putem începe, duceți la File, New from Template, Minimal și apoi Empty. Un proiect gol. Dați aici nu. Bun, și o să ne dea așa un proiect. Fără niciun instrument, fără nimic. Partea asta din mijloc se cheamă Playlist. Aici o să vină fiecare pattern. Aici în stânga avem pattern-urile. Fiecare pattern e ca un fel de portativ cu note. Pe ele se dau instrumentele. Dar o să vedeți mai târziu cum stă treaba și cu pattern-urile și cu absolut tot. Bun. Dacă nu aveți sunete sau dacă nu vreți să vă luați sunete de pe internet, eu am să las un link cu toate sunetele pe care eu le folosesc în video ăsta ca să vă fie ușor și să ajungem la același rezultat. Aici am eu mai multe drum kit-uri și sunete pe care le folosesc. Da, deci nu aveți nevoie de plugin-uri ca să începeți primul vostru beat. Prima dată eu încep cu linia melodică, trebuie să punem primul nostru instrument pe primul pattern. Aici dacă deschidem, dacă apăsăm iconița asta de aici, de a treia iconiță, se cheamă Channel Rec și aici practic putem să punem instrumentele, tobele și ce o să fie și cam absolut tot. Bun, trebuie să dăm click dreapta, apoi Replace pe Sampler și o să alegem de aici un plugin. Nici eu nu am foarte multe, dar cel puțin astea de pe prima linie sunt pluginurile basic și o să alegem probabil pluginul pe care îl are orice versiune de FL Studio, FL Keys. E un pian și e destul de ușor de folosit. Bun, ca să ajungem pe piano roll, dăm click dreapta pe FL Keys și dăm piano roll. Eu eram deja acolo, nu mai dau dată. Bun. Probabil nu înțelegeți nimic aici, dar o să înțelegeți pe parcurs. Deci, de la C până la B sunt notele și după cum puteți vedea, pe fiecare rând unele note sunt mai pronunțate și altele sunt mai închise la culoare. Practic ăla este scale-ul în care noi suntem și ca să aveți acelea scale ca mine, mergem aici la săgeata asta de aici din stânga, la Helpers, aici la Scale Highlighting, dăm pe nota D și dăm pe minor natural, adică practic suntem în D minor acum. Și notele care sunt mai deschise la culoare fac parte din scale-ul respectiv. Ok. Pentru început o să facem un pattern foarte simplu și o să rămânem în scale-ul respectiv. O să activez și metronomul ca să ne fie mai ușor. Ok. Selectăm ce am făcut deja, ținem apăsat Shift și pur și simplu tragem pe următorul bar. Fiecare segment de aici, de exemplu 1, 2 este primul bar, 2, 3 al treilea bar și practic ele se repetă. Bun, am să copiez din nou ce am făcut în primele două baruri, adică o să le selectez efectiv așa și o să dau Ctrl B și o să le pună pe următoarele două, le copiază exact la fel. Ok, haideți să ascultăm ce am făcut. Bun, mai trebuie să punem niște note. O să rămânem tot în scale, haideți să vedem. Ca să tăiați o notă apăsați C și apoi țineți unde vreți să tăiați și ca să reveniți înapoi la brush, adică cu ce puneți notele, apăsați pe B. Bun, de pe click dreapta se șterg toate notele, deci nu e foarte complicat, sunt doar niște controle simple pe care o să le învățați în timp. Ok, haideți să ascultăm acum, să pun astea la fiecare bar. Să vedem ce ne iese. Bun, melodia e cam repetitivă, așa că putem schimba unele lucruri, cum ar fi să mutăm odată la două baruri, să mutăm ce am făcut aici jos, le mutăm cu o notă în sus și o să sune cam așa. Bun,
din nou partea de sus se cam repetă, așa că putem selectăm și ținem apăsat control și dăm săgeată în sus și v-am mutat totul cu o octavă mai sus. Ca să nu se ne dea la fel, putem schimba ordinea notelor. Bun, hai să ascultăm acum. Și acum dacă oprim metronomul, zic că e o linie melodică destul de simplă pentru început, cu care putem face primul vostru beat. După ce facem linia melodică, de obicei urmează clap-ul, adică încep tobele și hai să vedem, tragem un clap pe celălalt rack. Să le iau de exemplu pe ăsta. Bun. Din nou dăm click dreapta pe el, piano roll. Clap-urile vin pe nota C de obicei, pentru că asta e nota în care sunt înregistrate sunetele. Și o să le punem pe... De obicei vin în mijlocul barului, adică undeva aici. Vin clap-urile cam tot timpul. Ok, după ce am pus clap-ul, vin hi-hat-urile. O să le alegem pe cele basic, din nou le tragem așa. La hi-hat-urile simplu, adică depinde de preferințele fiecăruia. Pentru început e cel mai ușor să dăm click dreapta pe basic hat sau cum o să cheme hi-hat-urile pe care vreți voi să le folosiți. Și dăm aici fill each two steps, adică pune la fiecare step. La fiecare două step-uri ne pune câte un hi-hat și sună cam așa. Bun, noi le putem modifica totuși puțin să nu sune așa repetitiv și o să dăm un click pe orice hi-hat de aici ca să practic să-l putem pune cum vrem noi. Și să selectăm aici, o să dăm pe magnet și o să selectăm de exemplu 1 pe 2 step pentru a le pune mult mai apropiate unele de celelalte. Haideți să vedem de exemplu aici, dacă punem așa. Am să pun la fiecare bar la fel, să sune la fel. Ok, și nu știu, mai putem pune de exemplu așa. Nu chiar aici, un pic mai așa. Și pe partea asta, bun. E important cât de cât să existe o simetrie între pattern-uri pentru a nu încurca persoana care urmează să cânte pe beat-ul respectiv, pentru că dacă sunt 10.000 de sunete care nu sunt în ordine și nu se repete absolut niciunul și nu se formează niciun fel de, nu știu să zic, flow, nu chiar flow, dar e mult mai greu artistului să-și găsească un mod de a cânta pe melodia respectivă. Ok, acum că avem clap-ul și hi-hat-ul, urmează kick-urile. Înainte să punem kick-urile trebuie să verificăm pe mixer dacă avem limiterul pus pe master. S-ar putea să nu aveți nimic aici, s-ar putea să fie așa, dar dacă este gol trebuie să punem limiterul. Dăm aici click pe săgeată de la slot și căutăm Fruity Limiter la Dynamics aici. Ce face limiterul e că nu permite melodiei să treacă peste 0 decibeli, adică dacă trece de 0 decibeli sună foarte rău și nu e deloc cum trebuie. Acum o să selectăm un kick de aici din listă, nu știu, de exemplu, haideți să vedem acesta de exemplu, dăm așa.
Nu contează dacă dăm click dreapta și open a new channel sau îl tragem acolo, e același lucru. Kick-ul la fel vine pe C. Dacă o să aveți așa kick-urile foarte mici ca și hi-hat-urile, trebuie să le tragem să fie măcar atât, ca să ne putem juca cu ele cum vrem. Și ca să revenim la, ca să zic așa, pătrățelele să fie mai mari și să putem pune mai ușor notele, dăm înapoi pe magnet și la main. Bun. Și acum vedem că nu se mai împart pătratele respective și putem lucra mult mai ușor. Apoi selectăm cele două baruri și dăm Ctrl B ca să le mutăm în partea cealaltă. Foarte important la kick-uri să selectăm tot și apoi dacă ținem apăsat pe rotiță de la mouse și dăm în sus, crește velocity-ul și le dă un punch în plus la kick-uri. Bun, o să opresc metronomul acum. Și după kick-uri vin imediat 808-urile. Uite, o să luăm pe unul foarte folosit, Zei. Tragem așa. Intrăm înapoi în piano roll. Și apoi e foarte simplu, doar copiem pattern-ul de pe kick-uri, îl punem pe 808. Dăm aici click pe căsuța asta de aici, dăm Ctrl C, Ctrl V pe 808-uri și sună cam așa. Sună puțin urât pentru că 808 nu este în aceeași notă cu melodia și trebuie să-l punem un D. Nu este pe același scale și atunci îl punem pe D și totul ar trebui să se rezolve. Dăm puțin velocity-ul mai mic la 808 și totul sună ok acum. Noi ne putem juca și cu notele de la 808, de exemplu să punem una să fie mai sus și una mai jos, dar să fie în același scale. Dacă vrem să fie exact la fel pattern-ul celălalt, ștergem ce e din el, din nou selectăm cele două baruri, dăm Ctrl B și avem la fel. Ok, ce mai avem de făcut este să punem un open head. Putem alege pe acesta. Tragem pur și simplu aici. Și de obicei mi-mi place să pun open head-urile pe prima notă de pe pattern. Și cam doar atât. Haideți să vedem cum sună. Din nou trebuie să dăm velocity-ul un pic mai mic la open head, scuze. Cam atât pentru primul tutorial. O să urmeze partea a doua unde o să vă arăt mai multe chestii despre EQ și cum să aranjăm beat-ul și cum să legăm tot ce am învățat astăzi să sune ca un produs final. Sper că v-a ajutat tutorialul. Dacă știi deja să faci beat-uri, probabil nu te-a ajutat foarte mult tutorialul acesta. Dar totuși, dacă dorești să mă susții, un like și un comentariu m-ar motiva enorm să fac următorul video. Stați geană pe canal pentru că săptămâna viitoare o să apară un alt episod din seria Cum să și o să fie tare rău de tot, cu un format puțin mai diferit și cred că o să vă placă mult. Vă mulțumesc că ați stat până la final,
Nu uitați să vă uitați în descriere pentru că acolo o să las download link cu tot ce am folosit astăzi. Eu am fost Ice. Baftă!